Bună ziua! Vreau să vă arăt cum îmi fac eu un nou fiert, fără să aibă coajă și să rămână gălbenuș întreg. Am pus 100 ml de oțet, 10 ml de oțet, învârtim, bine și arunc ouă. Gălbenușul trebuie să rămână întreg, îl las pe foc mediu să fiarbă, să rămână numai gălbenușul nefiert, nu durează mult și îl și vedem. Uite, îl scoatem acum, o jumătate de minut, nu durează mai mult. Îl storc un pic, n-a rămas albuș în cratiță, îl pun pe o felie de pâine prăjită și uite, să-ți arăt, uite, gălbenușul este întreg aici, acum îl sparg. Îți mulțumesc că ai stat alături de mine, te aștept și la alte filmulețe.